Salutare tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod cu Daisy pe un nou server. Ne-am spawnat la Berezin, am mers eu puțin de la spawn. Am mers până aici, că erau tenturile ăștia. Asta, tenturi, doamne, containerurile militare. Am găsit o șapcă de asta de militari, military cap. Uite, niște pantaloni de început, vedeți? Sau poate nu sunt de început. Nu sunt de început. Îi luăm pe ăștia, sunt mai șmecheroși. Hai să vedem aici ceva. Aici cred că a lăsat cineva. Că a lăsat un fucking short albastru în container. Aici un short de asta ca al meu. Bun. Ar trebui să mergem la poliție, sincer. Poliția e chiar lângă noi. Pe acolo. După, uite acolo. Deci îl avem aproape lângă noi, polițul. Nimic aici. Na. Ceva în aici, în asta. Absolut nimic, babăzi. Full zero. Zero loot. Uite aici un tren. Sau nu-l mai lutez, lasă așa. Uite. XM la 2 km în partea aia. Uite, ia. Ia vezi, avem mapa aici. Noi sunt la Berezină și uite aici e Chelm. După merge așa, pus merge la Dubrovka, după merge așa și merge la Gorka și pe aici e Gorka Military. Pe undeva. Nu, hai să ne cerem la poliție să ne luăm armele. Uite un IG. Să ne luăm arme, dacă putem să găsim ceva acolo. No, pică serverul. No way, că am văzut bază la poliție. Da, are cineva bază acolo. No, sper să... Uite un radiator de mașină. Da, nu o să-l iau acum. Mama, noi. Sau? Da. Ia să vedem momentul adevărului. N-are bază. Da. E fotbalul în domnul. Nu și-o chiar termina baza. E o cutie 919. Bun. Aici ceva? Noi. Deci avem un fucking M-lock aici. Și are și supresor, brodere. Și are și lunetele astea șmecheroasă. Bun, bun. Îmi place. Încă glanțe de... Încă niște glanțe de... M-lock. Da. Cred că e bine. Ține pistolul în mână, că nu se știe, poate de cineva. Uai! No. No way. No way. Deci, no way că am găsit sniper. Full sniper am găsit aici. Noi și rac, mă. Bă, ce doamne-i loot-ul ăsta. Nu-l lupta nimeni polițul, man. Nimeni nu l-a luptat. O să pare serverul ăsta are un loot alt rac. Bă, ce, mă? Dar instalăm doar încărcătorul. Dar unde îl punem, mai întrebarea mea. Aruncăm asta, nu ne trebuie. Punem aici încărcătorul. Asta de la afară jos. Așa. Aici alți pantaloni. Ui, ui. Turist mea pun pantalonii ăștia. Ce? Mamă, dar multe gloanțe de 919 mai de jocul ăsta, serverul ăsta. Aruncăm IG-ul. Nu ne trebuie. Cred. Bă, ok, racul ăsta e fără încărcător. Deci ăsta e în sfârșit mai prost. Uite un M-lock în garaj.
Uite mânuși. Handles transceiver de ăsta. Dar nu ne trebuie. Sau poate ne trebuie. Dacă găsim pe cineva și vorbim cu el pe stație. Na, nu o să țin. Sper să găsim un backpack. Avem aici o din asta de apă. Am putea bea niște aptiță. Deci nu e că m-a văzut. Mamă, ăla are stavest. Oare... Nu aude tare. Bun. O trebuie să facem un sacrificiu să moară toți. Vreau stavestul ăsta de pe el. Unde e? E damage, dar... totuși bun. E fain că avem și sniper direct încărcat aici, meche la el. Avem și gloanțe la el. Da, bem niște apă acum. Sunt curios dacă te vom da de cineva în episodul de astăzi. Episodul ăsta. Momentan n-am văzut și n-am auzit nimic. Bem până ne umplem. Aha, nimica. No, cât mai bem, mă. Că mă săturai să aștept pe aici să beau. Uite, da. Gata, am beau destul, că nu mai putem. Bun. Hai să mergem pe la magazin. Să vedem ce la magazin. Aș vrea să iau un cola de la magazin de aici. Dacă există. Păcat nu există. Nu mai avem nici vânzători aici în magazin. S-au dus toți, s-au murit. Uite niște chipsuri. Și ăștia-s bune. Am dat loc să-l țin. Și nu pot să mănânc că sunt plin. What the fuck? Ce să... Deci nu voi contra... Măcar... Mamă, bă! Trebuie să merg. Trebuie să merg să-l omor. Cred. Cred că e cea mai bună... Eu, uite un sporter. Zare... Absolut un glonț am pe el. Nu, mai bine las aici full. Dar și ce aș face mai bine? În loc să-l las aici, mai bine l-aș arunca în partea aia. Să nu-l ia nimeni. Mamă, bă, trebuie să merg neapărat, e cam sniper până la urmă. Păcat că pică serverul, văd. Văd acolo niște chestii de la pompieri. No. Trebuie să sacrificăm gloanțele. Bă, ce doamne! Bă, dar de unde dă întrebarea mea? Mori. Așa. Da, pică serverul, sincer să fiu. Dar dă din partea asta, cineva trage cineva din partea aia. Dar e destul de departe, e din berezinul ăla. Ui. E din berezinul de sus. Am putea spune. Bă, ce s-aude?
What the fuck? Asta e Helicrush? Bă, ce doamne? Moment, ce s-aude? Bă, ce e asta? A, pică serverul, pică, mai trage încă o dată. Menci. Brodere, dar nu-mi place că pică serverul ăștia, man. Vai de capul meu, să mișcă zombie. Uite o plastic bottle. Dar n-am loc să le car, man. Ce fac? Ce fac? Cumva am făcut loc aici să-l car. Mâncăm zucchiniul ăsta. Zucchiniul ăsta. Trebuie să mergem la șaturi. Că avem nevoie de backpack mai mult. Sau de ceva în care să avem loc mult. Brodere, dar se aude ceva helicopter, avion, ce domnii ăla? Am ajuns în berezinul ăsta de aici, de sus. Noi iar trage. Ia să merg acolo. Scoatem sniperul. Din partea aia trage undeva. Ia de pe drum. Nu-mi zic că e sus de tot. Nu, dacă e sus de tot. Cred că e sus de tot. Mă? Nu. Nu, mama, am frame din ăla gigantic. Nu, e, mă. Mamă, deci... Ce se întâmplă? No, s-a explodat chestii, brodere. Ce e asta? Mai am un glonț pe... E-mi locul meu. Mama, dar am un lag. Am un lag enorm, man. Wow! Oh! No, ce bine ar fi dacă ar coborî ăla mai în jos, care o tras. Am dat sper doar să nu dea frame drop când mă bag cu el. Ce se întâmplă, brodere? Bun, apa asta trebuie să dăm empty la ea. Să umplem cu una nouă. Bată-l să-l bată de joc, men, cam frame. Mamă, câta frame drop-urile gigantice. Bagă-i aceea apă. Mamă! Auli! Ah, e lag. A trebuit să-mi încarc pistolul. A, nu lag! Orice, dar nu lag. Te rog. What the fuck, zombie? What the fuck? What the fuck m-a tăiat? Ce zombie ăla dintr-o Uite-mi chionătun aici. Nu avem log, man, că am mii de chestii la mine și n-am nimic mare să le iau. Mamă, man, de e lag rău, am lag rău tot. Nu, ce facem cu tunul ăsta? Iar trage. Ce, îl păstrăm în locul perei și para o mâncăm. Bă, dar chiar trebuie... Bă, ce... Deci nu e că eu trebuie să merg până acolo. Cred că e la 800 de metri mie. La berezinul ăla de sus. E omul. Am de me... Holy shit. Trebuie să-mi car pistolul ăsta, trebuie să fac acum. Mamă, sper să-și revină jocul ăsta odată. Mamă, dar e grav, mă, cum să tragi de acolo. Mori. Nimica. Nu, deci trebuie să mergem la berezinul de sus, că e player acolo. Și poate are backpack, poate are o grămadă de chestii la el. Trebuie neapărat să... să-l batem full.
Deci din părțile ăștia trăgeau, ar fi tras la polisul ăla? Dar unde-i polisul, man? Deci cum ar fi să merg degeaba aici? Și să nu dau de nimeni. Mamă, dacă ar mai trage o dată să știu unde e. Bată să-l bată de zombie. Yo, i-am mai tras. Mamă, cât trage, doamne. Câte glo... No, eu trebuie să-l omor pe ăla. Are mii de gloanțe la el. Uite-te și tu când trage. Cred că se bate cu zombie. Zombie bolun, mă. Deci... Așa, e mort. Infected, avea... Nu mai mă interesează și ce lasă-le acolo. Scoate sniperul. Și trebuie să fiu cu ochii în 14. Dar nu-l văd. Nu văd nimic mai acum. Ca să mergem la casa asta, poate găsim ceva în ea. Nimica, bun. Deci trebuie neapărat să-l batem. Să-l batem pe ăla. Pe bolundul ăla. Uite, un schimesc. Și gloanțe pentru revolver. O mai tras. Ce aruncăm? Știi ceva? Facem un sacrificiu. Lăsăm 9 gloanțe de M-lock acolo. A, nu, știi ceva? Nu, lăsăm aici. O mai tras o dată. Bă, da! E destul de departe că zombie, nici măcar zombiul ăsta, de exemplu, nu merge pe el. Hai că e departe dacă e. Că e lângă mine. E aproape fucking lângă mine. Bă! What the fuck, are armă semi-auto? Ce, doamne, cum trage așa cu ea? Mamă, veni lagul pe ăsta mine, mă cață. Ai de cap. Deci a venit un lag din ăla. Nu, scoate sniperul. Scoate sniperul repede. Nu, văd ceva militar în dreapta. Nu lag, man, nu lag. Uitați-vă ce lag am. Dar zombiul ăsta de ce nu merge pe el, man, că e destul de aproape de aici. Deci dacă îmi dă frame drop, că mă bag cu el, spar tot. Deci chiar... No, what the fuck, man. Nu. De unde a fost shot-ul ăsta? Toată lumea... Fuck. Bă, de unde trage omul ăsta? Văd un tank acolo. No, zombie morți. Văd un zombie mort aici. La tancuri. Asta la tancul ăsta. Și-o fi ăsta aici. Monumentul ăsta. Holy shit. Holy shit, l-am văzut era în spate. Mamă, dar n-ar da pic el acum. Că poate-i mor dacă dă pic.
L-am văzut tras pe la magazinul ăla, dar nu mai văd. Deci dacă ar mai ieși cu capul sau cu ceva, l-aș putea omorâ. Dar nu mă duc pe el. Mă duc pe el că mor de frică. Deci mor de frică să nu mă moare. Că dacă îmi dau un frame drop din ăsta, să mor. What the fuck se întâmplă? What the fuck se întâmplă? Deci am avut frame drop-ul vieții și într-o dată văd că trage cineva. Nu. Eu orice ar fi, eu nu mă duc pe el. Nu vine în partea asta deloc. Hai, trebuie să mă duc eu pe el. Nu. Ce m-a spăriat de tunetul ăsta. Hai, sunt safe cât de când n-are de unde să mă știe aici. Dar uite, man, uite-te. Asta cred că niciodată. Mă. Pe unde era întrebarea? Era până la magazin pe aici. Dar unde e acum? Deci să am grijă în partea asta. Brodere, cât mă învârte ăsta, man, că eu merg după el și omul se învârte. Eu merg după el și el merge în partea cealaltă. Deci mi se pare că am auzit ceva. Să fie la baza asta militară, la corturile ăștia. Uite un backpack. De ușa repede. What the fuck? Nu dă pe mine. Fuck! Mai știi oare că stă aici? Mamă, ce frică mie, mama. Unde fuge, moima? Unde fuge, man? Doamne, sper să-mi deschide ușa aia. Sau poate să deschide, dar vreau să ies să ai faza. Du-te, bă, că era să mor. Bată-l să-l bată de zombie, man. Ce iar? Nu vreau arma aia. Vreau arma aia. Ăla e sky cumva. Vreau arma aia, orice ar fi. Fiți atenți ce snipe-i dau aici. Lasă aud zombie că merge după el. Stai că scoracul, că poate intra aici naiba. Dar mi-e frică, mă, că mi-e frică că mă omoară. Bă, ce arma aia, man? Ce se întâmplă? Nu zombie, mama, am lagul suprem. Ce se întâmplă cu lagul ăsta? Ia stai să vedem. Badly damage, severe damage. Bă, ce are? Nu, deci dacă vine aici să mor. E mort dacă vine aici, sper că e mort. Babă! Oi! Mă știe, cred. De ce e arma aia, man? Ah! Ah! Pa, ascultă-te! Închide! Mori. Deci mi se mișcă în 20 de FPS-uri, cred că. Deci muriți! Mă moară, m-a prins la colț.
Mai am glanțe. No, deci doar să nu vin aici acum, că n-am glanțe. Trebuie să încarc repede, că trebuie să încarc. Am încărcat, gata. Mamă, dar mi-a dat, mă. Mamă. Dar nu știu dacă i-am dat și eu în lui. A arătat! Nu! Fac, a arătat! Arătat. Nu. Iar am arătat, clică. Dar mai am glanțe încă. Că mai am ceva glanțe. Deci nu frame drop! Mi-a dat frame. Chide ușa, că mi-e frică să nu dea frame drop. Pare că vrea să-mi dea frame drop, deci nu. Dar nu știu dacă pușează. Bă, dar e Sky, mă, ce arma aia, mamă, ce luptă. Nu, o deschid așa. Ce face? Nu, deci... Mă, ce se întâmplă? E bug de lumină, ce... Deci nu știu ce să fac. Ce fac? Deschid ușa. Mă, nu e că mor dacă deschid ușa. I'm out, little rat. No, băi, ce... Hai de camă mea! Bă, ce doamne e ăsta, mă, că vine să și râd la cum vorbește. Ce fac? Mai am 12 glanțe pe rac. Deci dacă le ratez, sunt mort. Sunt cooked dacă le ratez. A lovit direct în picioarele mele aproape, man. Deci direct în picioarele mele aproape a lovit. Da, mă. Mor. Acum are zombie pe el. Nu, fac, mă. Ce fac? Scot pistolul. Nu, hai. Mamă, da, suntem doi proști, doi ratangi, suntem, mâncați așa. Are calanci al mic! I-am dat hit, l-am lovit. Nu mai am glanțe. Bun. Mamă, ce mă enervează tipul ăsta. A tras iar prin ușe, dar nu știu prin care ușe. Parcă aia a tras. Aha, acum știu. O să trag și-o prin ușe. Mai am doar 2 glanțe. Dacă ratez... Ce fac? O da flash. O da ăsta. Mamă, dai bolund! Trebuie să mă duc cu pumnii pe el, cred că. Uite-te la el. Dacă mai vin o dată, poate-i dau, poate reușesc. Oh! Ah! Nu. Yes! I-am dat hit, cred că. I-am dat hit, mai am un glonț. Dacă ratez cu el, sunt mort. Dacă ratez cu el, sunt mort. Moare de foame, omul. No! Ah! Ce fac? Dacă vine un lag din putere dezvoltat, sunt mort. Bă, dar câtă viață! Nu pot să mai risc. Vreau să-i dau prin ușe, dar nu mai risc. Deci doar să nu mă rupă piciorul. Asta mă interesează. Dacă îmi rupe piciorul, știm ce putem face. Deci, dar doamne, să nu mă pușeze. Nu, trebuie să-mi dau bandaj repede. Nu. Bandajul ăsta e fix pentru tot. Deja am cu singele pe roșu total. Repede, să nu pușeze. Nu, deschid ușa. O să pușeze. Ce-am făcut, mă? Nu, trebuie să-mi car repede încărcătorul. Dar nu știu dacă voi reuși. Trebuie să-mi car repede încărcătorul. Shut up! Stupid. Oh, mi-a repede. Fuck off. Deci doar să nu mă moare. E mort. Nu, mi-ar piciorul!
Mi-a rupt piciorul. Mi-a rupt piciorul, mi-a rupt piciorul, mi-a rupt piciorul. Zic că ai bandaj la tine, ies, are bandaj. What the fuck are la el? Bă, no fucking way ce are la el. Hell, n-a ce are la el. Cască de-a bună, încărcător, SKS. Doamne, ce are la el? No way. Uai, câte glonțe de SKS. Are calajul mic. No way, ce-am găsit la el. Deci no way, mi-a rupt piciorul. Ce fac? Ce fac? Ce fac? Zi-te că e splint. N-are splint, n-are splint. Are doar să închitare. Asta. Are și de asta normal. Bateria iau gun cleaning kit-ul. Ia tot, ia tot, ia tot, ia tot. Ia tot repede. Cargo pants. Sunt foarte buni ăștia. Luăm pe lui. Bată-l să-l bată, să avem de la ceva military. Are mânujare bune. Schimbă masca că se camuflează mai bine. Și papucii. Hipec, avea și hipec. El. Bandaje multe, că nu mai am bandaje. Într-un transfer de ăsta, dă-l încoa la mine. Poate îl folosim cândva. Nu se știe. Mi-a rupt piciorul. Ce fac, man? Ce fac? Îmi trebuie splint, îmi trebuie splint. Să nu mai avea nimic altceva la el. Dar că a venit și... Ha! Deschide ușa. Am auzit eu ceva, acum am auzit ceva mașină. Ah, mor. E grav. Stai că are multe haine pe el. Poate pot să... Hainele după el. Schimescul meu, uite aici. Na, nu mai are nimic pe el. Nu mai am cu ce să mai fac. Pot să fac? Ce am făcut, mă? Nu pot. Bată-l să-l bată, că nu pot. Mama, da, ce avea? Ce luta insane avea? Dar sunt pe moarte, man. Sunt pe fucking moarte, man. Ce fac, man? Ce fac, man? Nu, cred că... Dacă ar apărea un player acum să-mi dea niciodată splint... Nu. O să leșin. Fuck. Bă, da, moima ce avea la el, ăsta vine de la... Ăsta are bază pe undeva, cred că. Nu, deci vreau să văd tracul ăla. Vine un trac. Deci nu e că vine un trac. O să deschid ușa. No, dacă mor. Stai că nu trebuie să las să mă vadă. Dar dacă îmi dă splint, dacă e ceva care mă ajută. Dar mi-e frică, nu mă duc. Nu. Să-l omor? Îl omor. Îl omor dacă-l văd. Dar pe unde merge? Pe unde vine întrebarea mea? Unde pleacă? O să leșin de la durere. Să leșin de la durere. O oprit tracul. Se dă restart într-un minut. Un minut. Ce fac? Ce fac? Că n-am splint. Sunt blocat în casa asta lângă... Deci nu e că tracul ăla nu trecut pe aici, trebuie să mă uit. Nu, dar de ce nu merge să merg cu trălău? Aici să fac cu piciorul, măi. Ai. Nu, deci eu sunt curios ce e tracul ăla sau ce doamne se aude afară. Nu, trebuie să deschid ușile. Piciorul meu. De unde vine? De acolo vine, dinspre polis. Holy shit, eu stau aici pe burtă și dau.
Nu, nu-i mort. Ce-am făcut noi, mă? Nu! S-a oprit. Deci dacă se oprește, sunt mort. Nu, am auzit cum a deschis-o și sunt mort. Sunt mort, boyzi. Să restart lumii. Ce se întâmplă? Wait! No! Wait. Please help me. Mor. Boyzi, mor. Să-mi dau bandaj repede. Mor. Please help me. Mor de la sânge, boyzi. Yes! Era să mor! Nu! Am virus! Ce-am făcut? What the fuck, mi-a dat sprint. Cine mi-a dat sprint ăsta? No, wait, dar ce-am făcut boală? Am făcut o boală. Ce-i boala aia, man? Am leșinat. Am reintrat și tot înapoi sunt. Hai, scoală-te. Nu cred că pot să mor de la sânge. Cred. Dar ne-a lăsat să alim parcă acolo. Trebuie să luăm repede. Mă bată să-l bată de... Cu cască de motociclist. Prostul ăla meu. Bă, dar și ăsta mi-a rupt piciorul, mă. Știau cu mine toți de-mi rup picioarele, nu știu. Dar parcă vor să-mi rupă picioarele. Deci, cum ar fi... Cum ar fi ca asta dintr-o dată să tragă în noi. Wake up. Yeah. Thank you, man. Thank you. Te morfină, dar aș avea nevoie de alcool, cred că mai degrabă. Sau? Sau de la ce? Ia stai, avem un bandaj care nu e dezinfected, ăsta e dezinfected, ăsta e dezinfected. De la ce am făcut boala asta? Să uci doamne asta, că... Nu am nevoie de alcool, repede. Cred că aș avea nevoie de alcool, cred că probabil. Ce are bă la picior? Măi, mă, ce-i cu piciorul tău? Deci cine e ăsta? Are picior așa? Îmi dă-te în traciclină, nu cred că am nevoie de traciclină. Deci nu e ce mașină avea omul. Dar cred că am sprintul, nu? Da, pot să merg acum. Mă duc la el. Am nevoie de mâncare, please! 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 Sunt pe moarte, trebuie să mănânc repede. Mi-a dispărut boala, gata, mi-a dispărut. Am mâncat repede. Mănâncă. Crește viața! Crește, men! Yes! Hui, doamne, ce era să mor! Dar n-am mâncare multă. Ba, da, mai mâncă netun aici. Mănâncă și asta repede. Trebuie să mergem într-o clădire să ne... Ne vezi zombiul ăla. Repede. Nu! De zombie pământ. Rapid, nu lăsați de noi. Ok. Rapid. Hop. Hop. Nu! Deci dacă ar veni cineva acum un erou să mă salveze, doamne. Ușa asta e închisă și asta. Bun, suntem apărați. Mamă, era să fim pe moarte, man. Suntem deja pe moarte. Dar era să mori, că o da zombiul la noi, 2 bucăți ne-o dat. Mâncă, yes! Boys,
eu cred că voi încheia episodul acesta aici. Și o să revin cu altul fix, cred că cu viața încărcată la maxim și cred că chiar și cu sângele. Că e jale. Da. Cam mai se încheie episodul. O să revenim cu unul nou. Da. Bye bye.